Ok, salutare lume, bun găsit la un nou episod. Astăzi vreau să ne jucăm Minecraft. Prietenul meu mi-a zis că mi-a făcut o surpriză pe harta mea de creativ și vreau să văd ce surpriză anume. Nu știu, pe lângă faptul că o să vă arăt și surpriza, habar n-am de surpriză, o să vă arăt și ce am făcut pe lumea de creativ. Porcărie de baterie. Ok, ni se încarcă Minecraft-ul. Cu telefon. Deci se încarcă acum. Ce naiba. De ce mă spamează? Da, bag picioarele! Trebuia să așteptăm să se încarce Minecraft. Așa. Vă place skin-ul meu special pentru YouTube. Ok, intrăm pe da, în caz că vă întrebați, realul meu se numește Brasla Copciilor Copcaci. Ok, abia aștept să văd ce surpriză mi-a făcut acel prieten. S-ar putea să mă sune când intru pe Minecraft. Nu i-am spus că fac video. Sper să nu mă sune. Generating World. Ce se întâmplă aici? De ce se aud pistol? Ne. What the Ce naiba? De ce-i cum ăsta aici? Ce-ai făcut un blocul meu frumos? Am vrut să fac un bloc. Nu, ce-i aici? Ce naiba? Ajutor! Blocul meu! Frumosule! Nu! Blocul meu, frate! Haide! Ce naiba! Alea sunt dicuri? Dar presupun că, de altfel de ce să-mi fac chestia asta aici? Așa. De ce sunt atât de multe pistoane? Ce-i cu chestia asta aici? Ce se întâmplă? What? Ajutor! Ah! Să mă ajute cineva, vă rog. Ce se întâmplă? Oameni buni, cam asta este surpriza făcută de prietenul meu misterios. Misterios. Prietenul meu este un mister efectiv pentru univers, adică doar uitați-vă ce a făcut aici. Presupun că chestiile astea trebuia să... Da, nu ați văzut nimic.
Vreau să sparg ăla. Vreau să sparg totul. Era blocul meu. Și cu ocazia asta... Nu cu aia. A ieșit. I-a dat creș. Da, pentru că am mai încercat. Da, eu am când făceam pe aici blocuri, am făcut un sistem asemănător, dar de folos, că vreau să facă niște lumini care pâlpâia și semăna foarte mult cu ăla și mi-a dat creș și mie și lui și l-am șters. Și acum iar a făcut sistemul ăsta și iar i-a dat creș. Pentru că da, și mie mi-a dat creș de 2 ori. Și mai am încă un prieten care și el a intrat pe harta asta și tot i-a dat creș. Și cu ocazia, pentru că am intrat pe harta asta, pot să vă arăt orașul care este în lucru. Prima dată am început cu clădirea asta, apoi am făcut pe aici un trotuar, după aia am continuat cu asta așa, apoi am făcut-o pe asta albastră și după aia asta a fost ultima. Eu plănuiam să fie una de lux, frumoasă, cu apartamente și el a făcut mare, nu știu ce e aia. Da, avem și autostradă, să știți că duce undeva. Turnurile astea două ar fi o centrală nucleară. Încă lucrăm la ea. Cam așa arată ele două, este o centrală nucleară. Aici ar trebui să fie ceva de reciclare, dar încă lucrăm la ea. Aici este un șantier doar de decor. Aici un pod, știu că l-am greșit, dar asta e. Și aici este depozitul orașului. Ăsta am început primul de pe hartă. Înainte să facem orașul, prima chestie pe care am făcut-o, primul bloc, a fost pentru ăsta. Primul bloc de la oraș. Pentru că noi am făcut navă din Among Us. Jumătate din ea. Încă mai lucrăm. Ca să știți, ne-a ieșit foarte bine până acum, chiar o să vă prezint. Aici suntem la Weapons, cafeteria, butonul de emergency. Aici este Met Bay, cu scan frumos. Aici dacă mergem este Upper Engine. După aia avem aici reactorul și securitatea. Și cam atât am făcut momentan din nava. Și cred că atât a fost cu episodul de azi. Dacă nu o să-mi dea crezi jocul din cauza chestiei alea. Nu știu exact. Nu știu. Nu mai vreau să văd odată ce a făcut prietenul ăla. Mister pentru univers, efectiv. Mister pentru univers. Misterul. Cum am observat, probabil îl cheamă Mihai. Deja am lag. Deja! Uaaaa! Ajutor! Dacă mă bag aici. De ce? Să mă ajute cineva? Scrieți în comentarii. Ajutor. Scrieți în comentarii dacă s-a ajuns astfel de chestii. Dacă măcar există comentarii la videoclip. Pisica mea! Bună, pisi, fugi de acolo, fugi de acolo, rămâi aici. Sit. Îmi fuge pisica. Bam la un loc. Ce? Stai acolo, să nu te mai uiți niciodată înăuntru. Închid și ușa, că se vede acolo. Și cred că atât a fost cu episodul de azi, care n-a fost episod, dar în fine, noi ne revedem data viitoare. Poate nu ne revedem, pentru că după asta... Da, am deschis geamul și o să mă arunc. Hai, pa! Trebuie să mă arunc după ce am văzut asta.